Hai să vă vedem. Așa, bravo. Și mai bine. Rupeți-vă! Rupeți-vă! Mama ei, ca să le ceate de culpii ei, ce l-am murit de pe internet. Hai. Andrei, ce faci? Andrei! Nu, sărac, nu. Cine o lumea că n-a. Arăc, cam arăc. Dale, ești n-am să știu, Dale, iată-te, Dale, ești n-am fer. Andrei! Arabe, vei, Dane, zetu! Bă, la mă, ce s-a din nou! Dane, n-am burat, macherica de are, macherica. N-am burat prostul de Dan, graciu! Bă, ce darbet! Toată din România! Uite telescopică! Din partea pohalei, din partea foamei. Albumul ăsta este făcut din partea pohalei și foamei. Bă, mai cu tale ce faceți, că nu mai se aude. Să primim aici să luăm 1000 de euro. Hai. Dacă facem 1000 de vizionări, luăm, hai. Sorina Bora să știe. Sorina la pipi, să știe, tara! Bă, una de supărare nebună. Tu și din voce acum, din voce. Fuză verde! Viu-mă! S-a făcut bumar! Sorbitor! Meche! Dan grață la mișit-o la pa! Băi, ce tu mi-ai de supărare, băje? Ce tu mi-ai de supărare, tataie? Aurelian! Tataie, ce tu mi-ai de supărare? De supărare! Hai! Hai! După ce s-a terminat! Hai, după ce s-a terminat, hai! Băgați la supărare, oi! Hai, domnul Vioris! Așa! Bravo! Și mai bine! Pentru loganul ăsta! Și mai bine, hai! Bravo! Bravo! Stop! Prego! Prego, señor, prego! Prego, señor, prego! Dan, da? Hai, bravo, hai! Hai, Fileașu, hai! Nu Gorghiu, hai Fileașu! Hai, Fileaș! Ce mai renumit patașot! Păi da, ce mai șmecher, ce mai pus! Este, a venit după frata și cântă România, domnilor și doamnelor! Stimați telespectatori, am venit de pe frata și să cânte România! Bă, să dați like-uri că vă omorâm! Să dai like-uri să luăm bani, auzi-răt! Gata, stop joc!